O nouă eră. Acum este era omului, când omul este cel mai înalt și conștiința omului atinge apogeul. Când raiul și pământul există în om, în interiorul voinței omului, și omul trăiește ca stăpân, acumulând binecuvântări și trăind în acele binecuvântări. Acum este momentul când omul devine stăpânul lumii și trăiește fără moarte, fără durere și poverile grele ale vieții umane și fără judecata binelui sau răului, simpatii și antipatii. Preconcepțiile și obiceiurile pe care omul le are sunt doar mintea sa, sinele său iluzoriu, dar ele nu există în lume. Este era când omul poate merge în rai cât este în viață, raiul de care până acum noi doar am auzit de el. Când omul care a fost mort în mintea sa devine o persoană care trăiește, când învierea și renașterea se întâmplă pentru om. Până acum, nenumărați oameni au încercat și au eșuat în încercarea de a-și găsi adevăratul sine. Dar acum este timpul când oricine își poate găsi adevăratul sine și poate deveni un sfânt. Omul a fost într-un vis și a fost ignorant, dar acum este era când el poate cunoaște căile lumii. Acum este timpul când toate cele despre care s-a vorbit se împlinesc, când omul nu se mai chinuie să-și potolească sentimentele de inferioritate și toți oamenii lumii devin unul. Un timp în care nu mai există diviziune între națiuni și toți sunt unul. Un timp când religia, filozofia și ideologia devin una și oamenii trăiesc lucrând pentru bunăstarea celorlalți. Un timp când cerul a devenit jos și la îndemână, iar oamenii trăiesc în cer, nu se mai simt inferiori și nu le lipsește nimic. Cu alte cuvinte, a devenit un timp dincolo de concepțiile și obiceiurile umane. Un timp al realizării desăvârșirii umane, când oamenii devin compleți, când oamenii nu mor după moarte și trăiesc pentru totdeauna. Un timp în care această lume și lumea de dincolo nu sunt separate, ci una. Un timp al veseliei nesfârșite. Un timp în care nu există cântece de jale pentru cei morți. Un timp în care omul are înțelepciune și nu gânduri iluzorii. Un timp în care lumea este un loc bun de trăit, deoarece oamenii nu mai sunt naivi și muncesc cu sârguință, liberi de naștere, îmbătrânire, boală și moarte. Un timp în care acest loc aici, pe pământ, este raiul. Un timp al unei lumi umanitare, trăind în armonie. Un timp în care toți devin unul și trăiesc pentru totdeauna. Un timp când omul trăiește cu fluxul naturii. Un timp fără lăcomie, în care nimeni nu fură sau jefuiește și oamenii nu-și fac rău unii altora. Într-un timp în care noi putem trăi fără lege, noi trebuie să eliminăm mintea umană rea și egoistă și să o schimbăm în mintea adevărului. Este timpul să trăim renăscuți în tărâmul adevărului.